decât Sucala. Ciolacu în marginea careului. Ciolacu șutează în Sucala. Se cere penalti pentru un presupus hands la Sucala. Iată la pe Pacu! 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 Gol! Rapid deschide scorul! Minutul 23! Idolul Giuleștiului, Daniel Pacu, deschide scorul după o fază în care l-a ridiculizat pe Arlauschi. Bucurie enormă între cei 3000 de suporteri giuleșteni. Încă o dată finalul fazei, pentru că ea a pornit ceva mai devreme cu Ciolacu șutând în Sucala. S-a cerut inițial penalti. Șutul a fost însă de foarte aproape. Pancu a urmărit excelent, a recuperat și iată a reușit să îl depășească și pe Sucala și pe Filip Ladribla și pe Arlauschi. Sandru Tudor ar fi solicitat fundașul stâng al Stelei o lovitură liberă. Oaspeții din nou în jumătatea de teren rapidistă, caută culoarea. Adi Popa, poziție regulamentară, este Bornescu, nu reușește să prindă mingea. Popa revine, Popa pasă pentru Cheșeru și egalarea Stelei în minutul 28. Cheșeru marchează din nou în poarta Rapidului, este 1-1. Doar 5 minute s-au bucurat rapidiștii de avantaj pe tabelă. Iată faza care duce la golul de 1-1. Popa la un pas dea cu piciorul unei noi ocazii, s-a redresat și îi pasează lui Cheșeru. Cheșeru marchează al treilea său gol în poarta Rapidului în decurs de o săptămână. Să nu uităm, sezonul trecut Cheșeru a fost nașul dinamoviștilor, a marcat atât în campionat cât și în semifinala de cupă. Acum cu acel triunghi care a și reușit să deposedeze, însă Chipciu profită de o greșeală a rapidiștilor. Chipciu centrează, Adi Popa, gol! Tot cu bara de această dată, însă mingea a intrat în poartă până la urmă și de la jumătatea reprizei a doua Steaua conduce cu 2-1. Bornescu învins, nu este vina sa, însă nu a avut ce face Mircea Bornescu la această fază. Naivitatea din apărare, iată la ce duce, din apărarea rapidiștilor. Chipciu a fost altruist la această fază, i-a pasat lui Adi Popa, care de această dată nu-l mai iartă pe portarul Bornescu. Un șut cu sânge rece, bară gol, 2-1 pentru Steaua. Adi Popa o aduce pe Steaua în avantaj din minutul 66. Da, merită îmbrățișat Chipciu pentru această pasă de gol. Dacă am fi la hockey, ar primi și Chipciu destul de static lângă Adi Popa. L-a preferat acesta pe râpă. Mingea aruncată acum în careu. Bun, stopul lui Prepeliță. Pasă înapoi, șut cu latul și gol pentru Steaua. Greșește de această dată Bornescu la șutul cu latul, cu piciorul stâng al lui Chipciu. Bornescu scapă, mingea în poartă. Este 3-1 din minutul 72. Steaua se desprinde după o fază frumoasă, o apariție neașteptată în ofensivă a lui Prepeliță. Pasa lui Iancu, iată-l aici pe Prepeliță, scoate inteligent cu călcâiul și un șut cu latul al lui Chipciu, un șut mai degrabă moale, da, care, iată, îl surprinde nepregătit pe Pepe Bornescu. Un gol de portar marcat însă de Chipciu. Foarte frumos a scos cu călcâiul Prepeliță și Steaua se duce la 2 goluri avans.